Salut și bine v-am găsit la un nou vlog de la Bulgari. Azi o să vă prezint locul în care m-am cazat eu și familia mea, plus camera de hotel și piscina, care mă aflu deja. Și pe seară vom merge în oraș la o terasă să vă prezint prețuri și ce mai este pe acolo, în caz că vreți să veniți în această stațiune. Se numește Sunny Beach, dacă nu mă înșel, în Burgas, pe la, nu mai știu cum, la Hotel Summer. Mulțumesc, mama. nu e la toate numele, alfabetul lor chirilic e mai greu. Da, și mai târziu să vă prezint camera de hotel și deocamdată am făcut piscina. Este fratele și sper să vă placă acest vlog. Cam asta este piscina, chiar mare. Eu în poze părea mult mai mică, de imensă. Deci mult mai mică mi se părea în poze. Acolo în zare și fratele meu. Și chiar m-a surprins, pentru că atât de mare, atât de caldă apa, mai ales seara o să mă mai fac mai pe seara, nu știu, așa că se aprind luminile pe aici. Aici, acolo e bar, în zona aia, lângă el fix restaurant, așa, chiar fain, deci chiar wow, piscina foarte curată, deci chiar vorba, vezi pe ea, culori nu e, să zici să te usture la te ustură ochii? Nu știe, dar vă zic eu că nu ustură. Aici e o piscină pentru copii, toată partea asta așa, până în partea așa, e foarte mare. E doar pentru copii, are undeva la jumătate de metru adâncime, adică unde e frate, ia stai, Cosmin, stai în picioare. Deci v-ați văzut, nu, în piscină să stai în picioare. În picioare stai în piscină. Așa, stai în picioare, mă, ridică-te. Așa, vedeți, Cosmin are metru și ceva. Și aici e metru jumate, deci ajunge undeva aproape de gât, undeva pe la umeri, în cazul meu la 1 metru 73 sau 72, ceva de genul cât am eu. Chiar e super, poți să te arunci, poți să... Deci e super ok, în caz că treabă cineva. Cam asta e piscina, urmează șezlonguri, partea aceea după tufișoia e parcarea, unde ne-a parcat mașina. Fain, tot hotelul ăsta, hotel. Tot hotelul ăsta e al nostru. Aici e o zonă unde te poți curăța de nisip, de pe picioare. La măscare spune. Da, ce să vă mai zic? Frumoasă piscina. O să vă prezint imediat și camera de hotel, să vedeți cum se prezintă. Bucătărie open space, adică e în aceeași cameră cu living-ul. Dacă gătești o să că miros o bătaie, nu mori. Da, bucătăria, de poate, așa de spălat, sertaie cu tacâmuri mutilate, asta am adus-o noi, ăsta a venit aici, așa, cuptor cu microunde, pahare, grămadă pahare, aici, așa, ăsta tot aici a venit, o bucătărie, ăsta o iuvetă mică, ăsta cum zice, cuptor, pită electrică,
Aici frigider, care e mai mare față de un frigider de hotel. O leac mai mare. Ce mi-am prins degetul. Așa. Aici nu mai știu ce avem. Aici avem tot așa niște dulapuri. Avem aici stația suspendată pe lanț, și spoturi. Așa, aici am un dulap în care țin eu hainele. Moda asta, un fel de vitrină, aici e un spațiu să puteți să vă agățați hainele și cu încălțăminte aici, așa. Așa. Aici e baia. O baie modestă, nu e mare să zici să poți să te descurcă pe aici, da? Asta, nu știu, mi-e frică să folosesc eu din asta grisante, că știu că mereu o strice pe mine. O oglindă, un bec acolo, vitamina asta de apă caldă și din ăla de scos mirosul, că mirosul un pic cam încet și când începe să miroasă, avem aici tot întâmplătorul aici becul, aici e ăsta, începe chestia să facă urât, dar măcar scoate mirosul, să e bine. Așa. Aici camera părinții mei, asta e un pat matrimonial, asta un fotolul care se face și pat, un burap aici, deci mai mic, hanțe, un dressing, perne, și perne, ca la mamaia acasă. Aici e și un geam care dă afară, e foarte, foarte cald. Aici iară soarele. Așa, pe aici am venit noi. Aici pot să parchez, dar nu știu cum, cred că e și cu plată. Adică dacă are hotelul parcare, nu înțeleg de ce e parcat acolo. Așa. Avem aer condiționat, care bagă de rupe, am înghețat, am lăsat 3 minute, mi-a bârlit pielea pe mine. Așa, aici avem becul. Și cu ăsta e toate becul din living-ul ăsta, trebuie nu e nimic. Aici decât unul, ăsta e să înțelegem și aici cum e. Și aici e la fel. Un singur bec, nu știu, nu prea au ei nevoie de lumini. De becuri sunt cam chioare, dar da, e super, fain, curat, e chiar foarte